Așa, haideți să continui constatarea, să o și desfac, pentru că în momentul în care am vorbit cu dumneavoastră, am decis că pot să pun să o recondiționez pe asta, ca să vă trimitem înapoi exact la dumneavoastră. Și în momentul în care ajunge actuatorul lui, o să vă mai fac o filmare cu calibrarea pe stand, cu testarea actuatorului, ca să puteți avea la dispoziție toate etapele de reparație. Și să pot să vă arăt și să poată să observe și domnii cât de important este acel actuator să-l putem calibra. Că, repet, el pare să aibă o poziție fixă, dar acea poziție fixă poate să varieze cu 1-2 mm de poziție la prinderea șuruburilor și asta face diferența între a lucra sau a nu lucra corect. Din ce observ la prima vedere, asta este o turbosuflantă care a mai fost recondiționată la un moment dat, doar că recondiționarea cel mai sigur este făcută cu kitul de reparație standard stock, nu cu cel upgradat, pentru că acest kit upgradat e utilizat în țară de noi și de încă două firme cu care colaborăm, pentru că am dezvoltat împreună acest kit de reparație. Un kit pe care noi l-am văzut la Turbolab America. Ei îl folosesc la upgrade-ul de turbosuflante, adică la turbine pentru care vor să crească puterea. Aveau nevoie să fie mai rezistente. Se observă cât de mult compresorul a atins în carcase. Din cauza asta este și mâncat. Ia să văd dacă există posibilitatea să se vadă și pe filmare. Nu știu cât de bine se observă aceste dungi. Sunt dungi de uzură. Fețele care au lăsat urmele și aici pe carcasa de admisie a compresorului. Punem șuruburile la loc. Ce observ este că și la reparația anterioară s-a folosit o piesă de origine bună, pentru că piesele de la Mellet, deși făcute și ele tot în China, sunt piese de calitate bună. Dar asta este o problemă generală a turbosuflantelor fabricate de Mitsubishi. Ca idee, de ce nici nu pot să vă trimit turbină la schimb, este că acel cod lipsește și nu știm exact care model de turbosuflantă trebuie să vi-l trimit. Pentru că aici pe raft am două modele care par identice, dar în realitate sunt absolut diferite unul de celălalt. Ia să iau un pic să vă arăt cum e cel mai simplu. Dacă observați în interior, aici avem acești doi colți de aliniere trași în partea de sus, ca să zic așa, iar aici îi avem aliniați direct pe mijloc. Asta înseamnă că astea sunt două tipuri diferite de actuatoare, chiar dacă hardware-ul, piesele în interiorul turbinei sunt identice. Și atunci, oricum, nu aș avea cum să știu ce model trebuie să vă trimit. Pentru că turbina fiind și anterior recondiționată, nu am posibilitatea să identific exact modelul decât bazându-mă pe actuator. Ăsta este un raft cu turbine, avem și în spate o mulțime, avem și în față și peste tot. Astea sunt doar turbosuflante recondiționate. Ia chiar să vă arăt de curiozitate, că poate se uită și domnii colaboratori. Ăsta este utilajul pentru echilibrarea miezului a cartușului turbosuflantei, cu tot felul de adaptoare, piese. Iar ăsta aici este standul de reglaj turbosuflante, este un simulator de motor efectiv. Cum lucrează, are niște parametri în baza de date pentru fiecare turbină. Pe aici introduce ulei
în turbosuflantă, el se scurge, este recirculat și filtrat, este încălzit, da? Îi se dă presiune exact ca pe motor. Turbina este prinsă pe un adaptor pe unde vine aer comprimat ca și cum ar fi gaze de eșapament. Primește acționare vacumatică sau electrică pe cabluri, funcție de nevoie, acele cabluri care sunt atârnate acolo. Da? Și turbina este învârtită, face rotații, face presiune exact ca pe mașină și se măsoară și se calibrează parametrii exact cum este nevoie. Așa, haideți să revenim la constatare. Să vedem că nu filmam destul de sus. Ăsta o să-l desfac la mână, pentru că merge foarte greu, pare să fie filetul afectat. Că merge mult mai greu decât e normal, dar a luat-o și el. Maciu, asta pe care o desfac acum o să fie de făcut, îți dau miez, punem miez pe ea, ce trebuie, și așteptăm luni o să vină accesorul. E de făcut până de seară sau? Adică până de seară sau cel târziu luni dimineață, dar vreau să o facem exact pe asta, ca luni când vine actuatorul, îi punem actuatorul pe ea, vreau să-i fac și filmare cu calibrarea, ca să vadă diferența între un actuator. Da, a venit fără actuator. N-au putut domni să ne trimită și actuator. Protejăm setul de garnitur. Ideea e că asta după sablare doar asamblată și pe stand o punem luni când avem actuator. Așa. O să aducem o sculă atipică pentru despărțirea corpului de geometria variabilă. Asta este ce vedeți aici, brațul ăsta mi acționează mecanismul de pe partea asta. Mecanismul efectiv reglează turația și automat reglează presiunea pe care o dezvoltă turbina. E cel mai bun depărtător, chiar dacă e împrumutat din altă meserie. Putem servi un cotlet turbo, ca să zic așa. Geometria variabilă este în stare perfectă de funcționare, nu prezintă niciun fel de probleme. L-am pus jos că nu vedeam șurubul de prindere. Așa. Am să desfac imediat corpul
ca să vă arăt și care este piesa respectivă, care este slab proiectată și cedează. De fapt e un ansamblu de piese, că sunt 3 piese care necesită această înlocuire. Pare că la melet axul de evacuare este pe 9, nu pe 8. Pierdea ulei prin spatele turbosuflantei pe la segmentul de aici. Din ce văd eu, mașina nu pare să mai dețină filtrul de particule în momentul de față. Dacă totuși îl deține, asta înseamnă că el funcționează corect. Ceea ce înseamnă că cel mai probabil a fost făcută acea resetare a filtrului. Axul nu prezintă zgârieturi sau alte daune. Singura problemă e dată doar de acel joc, care putea să ducă oricând la deteriorarea turbosuflantei. Și haideți că desfacem miezul, vă arăt care sunt piesele cu probleme, unde se mănâncă, se uzează și care a fost soluția de upgrade. Ajutându-i o șurubelniță că nu vrea să iasă. Scapă. Asta e. A sărit siguranța, o aruncă și pe ea. Scoatem discul de etanșare. Puțin copt. Da. Am reușit să-l îndepărtez. Problemele pornesc odată de aici, de la piesa asta care este un port segment. Îi spune port segment pentru că există acest segment de etanșare de pe partea de admisie. O să încerc să-l dau afară și de pe deflectorul de ulei. Aici și segmentul, pentru că și el era uzat datorită acestei mișcări. O să vă explic imediat. Asta este un port segment standard, ca să zic așa. Avem aici o garnitură pe care trebuie să o îndepărtez, că ne încurcă la scosul celorlalte piese. Astea le arunc, că nu au un rol important în următoarele explicații. Ăsta este un lagăr axial, este cel care trebuie să reducă jocul față-spate. Lucrează împreună cu acest port segment, vine sandwich între port segment și această mică bucșă prin care trece axul, ca să zic așa. Dacă observați, există această ridicătură. Când piesele sunt asamblate, lagărul axial intră între ele și rămâne o ușoară toleranță, un ușor joc, ca să zic așa. În acea toleranță trebuie nouă să ne circule uleiul. Ei, ia să dăm afară și bucșele. Secundă. Vreau să dau și bucșa de pe evacuare afară. Așa. Astea sunt bucșele cele pentru jocul radial, jocul stânga-dreapta. Se prezintă ok. Nu văd daune create de probleme pe partea de ungere. Un semn foarte bun, ca să zic așa. Și nu există zgârieturi pe corp, pe partea interioară.
Am să aduc și piesele upgradate. O să scot mănușile, le curăț puțin pe astea ca să nu mă murdăresc foarte tare. Ca să vă pot arăta, să vă pot explica despre ce este vorba la acel kit upgradat. Punem un șervețel. Vine un client, 2 secunde. Aș vrea să te rog să începi cu constatarea la domnul. Mersi. Așa, am să aduc acel kit upgradat. L-am adus de fapt. L-așez aici, scuze, o să am și o discuție telefonică. Answer. Alo, da, vă rog. Vă salut. Da. Actuatorul de pe turbosuflantă, pentru că mi-a venit turbosuflanta fără actuator pe ea. Am înțeles. Păi problema apare în felul următor. Trebuie neapărat să îmi trimiteți și actuatorul, pentru că altfel nu am cum să-i fac calibrarea turbosuflantei. Vă rog. Da. O să fac și filmare, o să-i trimit doamnei și eventual o rugați să vă dea și dumneavoastră link-ul, să vedeți ce diferență există între un actuator calibrat și unul necalibrat. Da? Punem pe stand tot ce trebuie. Vă rog, actuatorul, vedeți că are 3 șuruburi de prindere. Vă rog să mi le trimiteți și pe ele ca o lungime specifică. Nu sunt unele standard. Și siguranța care prinde actuatorul. Da, siguranța care prinde brațul. Îmi trebuie doar siguranța de pe partea actuatorului, ca să zic așa. Că mai aveți un braț de plastic cu o siguranță, aia nu trebuie neapărat. Puteți să o trimiteți, puteți să o trimiteți, aia nu e problemă. Cel mai bine, tot ansamblu, da. E în regulă. Bun, mulțumesc, vă salut, la revedere. Așa, ăsta a fost apelul cu mecanicul dumneavoastră, am discutat și cu dumnealui ca să vadă despre ce este vorba. Așa, ce mai era de explicat la acest kit? Vă mai rețin câteva minute, ia să îndepărtez puțin lampa. Așa, poate se vede mai bine. Lampa implică la filmare, deranjează puțin. Așa. Ia să întoarcem și piesele aici. Când vine mult mai ușor să explic. E vorba pur și simplu de suprafața de ungere. Ceea ce vedeți aici, aceste mici 4 canale, mici 4 ridicături. Și pe o față și pe alta ar fi trebuit să existe. Aici nu mai există. S-a mâncat efectiv, din câte observați. Această bucșă intră în interior. Asta din cauza faptului că axul care trece prin ea a împins foarte tare și efectiv nu s-a mai făcut ungere. Au atins metal pe metal și au compromis această piesă. Pentru a permite o mai bună ungere, a trebuit să majorăm aceste suprafețe de contact, diametrul acestei suprafețe de contact și, bineînțeles, diametrul acestor piese. Îmi cer scuze, șurubelța magnetică. Din cauza asta, ce vedeți aici, asta este piesa upgradată. Când o întorc pe partea cealaltă, cred că este evident că diametrul de contact este mult mai mare. Punem și piesa standard lângă piesa upgradată și observ același lucru. Și la fel același lucru și aici. Nu doar diametrul total este mărit la această piesă, ci nu mai există această teșitură, astfel încât toată suprafața asta reprezintă suprafață de contact. În plus, deși la această piesă există un singur canal de ungere prin care preia uleiul, ulei care iese în interior, sper să se vadă orificiul, da? Aici, în zona asta, e un singur orificiu de ungere. Pe această piesă sunt date 2 canale de ungere.
Uitați, se văd ambele găuri. Asta înseamnă că am și dublat, pe lângă creșterea suprafeței, că suprafața totală este mai mult decât dublată, avem dublat și debitul de ulei, astfel încât să avem o ungere corectă. Asta nu face turbina indestructibilă, dar o face mult mai rezistentă în timp și dacă nu există probleme cu filtrul de particule să fie înfundat, atunci se prelungește foarte mult durata de viață a turbosuflantei. O să revin și cu al treilea video luni când avem și actuatorul.